Dragi vizitatori, mă numesc Adi și vă voi învăța să faceți nodul pescăresc. Se folosește pentru a se uni două capete de sfoară, ori pentru a prelungi o funie cu două sfori de aceeași grosime sau nu, cum este cazul nostru. Se face un nod simplu și se strânge. Luăm capătul pe care vrem să-l unim și îl introducem în nod. Aici vom face din nou un nod și se strânge. Tragem de un capăt și de altul și s-a prelungit o funie. Acest nod conține și un nod dublu pe care îl voi folosi acum. Dăm două ture aici și vom avea un nod dublu. Introducem capătul nefolosit și facem același lucru și aici. Dăm două ture a funiei albe și închidem. Tragem, se strânge unul și altul și acest nod este mai sigur decât primul, care este simplu. Următorul, ca să avem o siguranță și mai mare, se face nodul pescăresc triplu. Care se dă 3 ture funiei. Cum puteți vedea aici. Luăm capătul nefolosit, îl introducem prin tot nodul acesta și facem aici la fel ca în primele două cu 3 ture. Dăm una, dăm două și cea de-a treia tură. Strângem bine unul și celălalt, tragem și acest nod este mult mai sigur și rezistent.